să zicem așa, stai că n-avem lumina bună, vino în partea asta că e lumina mai bună. Dacă într-o zi Dragnea ar ieși președinte, prin absurd vorbi. Da. Foarte absurd. Așa. Ce-i faci? Muie Dragnea. Ok. Muie. Acum, la drept vorbind, ăla doar în culo, că zicem noi muie Dragnea. Realizezi asta. Buzunare pline, poți să strigi muie. Nu cred că e posibil, eu nu cred că e posibil. Ești o mică lată. Dar dacă revenim, ce-i face? Ieșim în stradă. Pe 10 ne vedem acolo, dar ce-i face? Ieșim în stradă, că altceva nu mai avem. Ce-i face dacă are și președinte? Păi nu mai avem ce să facem atunci. Ce-i face dacă are și președinte? Eu aș fi plecat de mult. Ai emigrat. Aș fi plecat de mult. Ai fi plecat? Aș fi plecat de mult. Ai fi plecat. În ipostaza în care ar fi posibil. Nu te supăra, ai semnat vlogul meu. Mama, dacă ne-a pe vlog. Nu te supăra, ai semnat vlog. Ia uite-l mă, stai mă. Nu. Ce ai face dacă ar ieși Dragnea președinte? 80-100 de mii de oameni. Ce aș face? Bă, asta aici. Așa. Asta și... De-al dracu ăsta. Ca ungurii în Transilvania, exact. Da, eu cred că n-ar fi putinil. Și că aș fi plecat de mult. Adică în 2020, în 2030, în 2040, când ar fi posibilă chestia asta, da, eu aș fi plecat. Și ce ar trebui să faceți? Ar trebui să mergeți la vot. Indiferent asta, că votați cu el sau împotriva lui, indiferent că votați pe ideologia unui partid sau altui partid, această inițiativă nu e o inițiativă politică, în primul rând. Această inițiativă e o inițiativă cetățenească. Un om care a furat, a fost condamnat, are o condamnare sau pur și simplu nu vorbim aici de Dragnea, vorbim de oricine. Da. Are aceste obiceiuri, aceste metehne, da. Nu ar trebui să fie să vă conducă pe voi. Iar dacă are și președinte, na, nu e soluția să nu plecăm. E posibil nu e soluția să plecăm. Nu pot să accept. Soluția e să rămâi, pentru că ei trebuie să știe că puterea e a noastră. Chiar dacă e un singur om, e care stă pe o propastie, iar în partea suntem noi, oamenii exact, care îl ținem. Exact. Dacă noi ne-am întors împotriva lui, el cade în acea propastie. Exact.